Să muncesc. Mulți și mâncări. Am, dar 2-3 clase, nu știu nici. Și nu vă afectează lucrul ăsta pentru angajare, să vă angajați, să vă găsiți? Doar 2? Am făcut practica aici timp de 1 an. După ce am terminat practica, m-am și angajat. În momentul de față am deja aproape 1 an de muncă. Potrivit ultimelor date ale Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței, Am unde să muncesc. Mulți și mâncări. Am, dar 2-3 clase, nu știu nici. Și nu vă afectează lucrul ăsta pentru angajare, să vă angajați, să vă găsiți un loc de muncă? Găsești, dar dacă nu ai carte, nu găsești. de la o zi la alta, așa își duc traiul mulți tineri din satele României. Au abandonat școala de mici și au ajuns adulți care abia știu să-și scrie numele, iar șansele să-și găsească un loc de muncă sunt aproape inexistente. Situația angajatorilor este destul de dificilă pentru că ei își caută forță de muncă, își caută persoane pentru a ocupa locurile de muncă vacante și pentru a-și desfășura activitățile și de multe ori nu găsesc. Se datorează acest fapt lipsei de pregătire pe care o recunoaște oricare dintre părți. Situația lor este departe de a fi rezolvată. Programul, a doua șansă, prin care ei și-ar putea completa studiile, nu trezește interesul nimănui. Tocmai pentru acei tineri care au părăsit timpuriu educația, care nu lucrează și pentru care se fac eforturi astfel încât aceștia să revină în educație, să fie pregătiți, reintegrați, să participe la diferite cursuri de pregătire profesională, astfel încât să obțină o calificare și să poată fi reintegrați sau integrați pe piața muncii. Dorin Bejenariu administrează o patiserie și a renunțat la ideea de a angaja personal necalificat. În schimb, de aproape 3 ani a creat un parteneriat cu 2 școli profesionale din Bacău. Mai întâi, tinerii fac practică, iar dacă se descurcă, sunt angajați. Primim săptămânal 8 persoane la practică, 8 elevi, pe care patiserii noștri învață. După stagiul de practică am reușit să angajăm 4 dintre elevi. La acest moment mai lucrează la noi doar 2. Am făcut practica aici timp de 1 an. După ce am terminat practica, m-am și angajat. În momentul de față am deja aproape 1 an de muncă. Potrivit ultimelor date ale Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă, în România sunt peste 240.000 de șomeri.